Giulia, uite-o pe Giulia acolo. Să-i dau drumul și de căsine. Hai, du-te la Giulia. Romi, hai la mine. Hai la Romi aici. Uite la Giulia. Du-te spatele ei să nu cadă. Nu acolo, Alex, nu acolo, mama. Hai, mama, hai, Uite, uite la Giulia, uite la Giulia. Uite. Prinde. Încet. Uite, uite acolo. Romi, Romi, Du-te la Giulia, n-auzi? Romi, hai la mama, Romi. Uite, Giulia aici, Romi, aici, unde te duci? Să aruncă pe ea. Bă, Să-ți fii foarte atent. mi-a mețit nisicile seama. De ce fugi, mama? Gata, hai, mergem acasă, gata, gata. Uite-l pe Romi, mami, uite-l pe Romi. S-a săturat de Romi.